Cel ce umblă neprihănire, cel ce face voia lui Dumnezeu și îi spune adevărul în inimă. Acela nu clevetește cu limba lui, nu face rău asemenului său și nu aruncă o cale asupra aproapelui său. El privește cu dispreț pe cel vreme disprețuit, dar cistește pe cei ce se tem de Domnul. Amin. El nu-și ia vorba înapoi dacă face un jurământ în pauba lui. El nu-și dă banii cu dobândă și nu-i aminte împotriva celor nevinovați. Cel ce se poartă așa nu se crează niciodată. Amin. Slăvit să fie Domnul. Psalmul 23. Domnule, păstorul meu, îl voi duce în lipsă de nimic. El mă paște în păsul verde și mă duce la apă de odihnă. El mă înviorează sufletul și mă păvățuiește pe cărări drepte din pricina numelui său. Chiar dacă ar fi somn prin valea umbrei morții, nu mă tem de niciun rău că tu ești cu mine. Tu iagul și noua ta mă mângâie. Mă întâi în masa în fața plătinților mei. Ungi capul cu de lemn și parul meu este plin de dă pe fel. Da, fericirea și durarea mă vor însoți în toate zilele vieții mele și voi locui în casa Domnului până la sfârșitul zilor mele. Psalmul 128. Ferice de oricine se teme de Domnul și umblă pe căile Lui, căci atunci te bucuri de lucrul mâinilor tale. Ești fericit și îți merge bine. Nevasta ta este ca o viță roditoare înăuntru casei tale. Copiii tăi stau ca niște răstari de mâzlin din prejurul mesei tale. Așa este binecuvântat Domnul care se teme de Domnul. Să te binecuvânteze Domnul din Sion, să vezi fericirea și anumele în toate zile vieții tale. Să vezi pe copiii copiilor tăi, pace să fie pe tine. Amin.